mehr Leute mitbringen, die das auch kennenlernen können und sehen, dass wir hier alle immer Spaß haben. Ja, und ich finde es immer schön, wenn wir uns treffen, weil wir eine sehr gealte Gruppe sind und wir können Tolles zusammen. Ca acasă aici, adică sunteți toți niște prieteni foarte buni pentru mine, sper că la fel și eu pentru voi. În primul rând vreau să vă mulțumesc că tot ați venit și că ați venit și acum chiar, ca să facem acest vot foarte important. Și, desigur, țelul meu ar fi să ne unim, cum a zis și Michael, celelalte biserici din țară, să nu fim numai noi, în primul rând, și să încercăm să atragem din ce în ce mai multă lume. Vreau să vă spun că vă apreciez pe toți și sper că vom continua această acțiune, această misiune, cum am făcut până acum. Michael, du hast das Wort. So, unser Zweck ist zuerst mal, diese Jugendgruppe zu erhalten. Wir haben wir sind in den letzten Jahren gewachsen und es ist erstmal unser Zweck, zuerst zu wachsen und besser zu werden und zu erhalten, was schon gebaut wurde. Wir sollen uns weiterhin bei Jugendtreffen treffen. Und wir sollen uns viel enger von nun an mit dem Jugendwerk vernetzen. Das ist auch unser Zweck, damit wir auch zwischen den Kirchengemeinden besser arbeiten und nicht nur innerhalb unserer Gemeinde und uns auch selber als Gemeinde entwickeln. Das ist, denke ich, unser Zweck momentan. Ein Riesenapplaus!